soluții eficiente, fie răspunsurile sunt ostile, e bine, societatea civilă a luat nu odată atitudine și oferă ajutoare concrete, hrană, îmbrăcăminte, medicamente și servicii medicale. Exemplul insulei Kos nu este singular. Intervenția statului este obligatorie, însă, pentru a reglementa măsurile corespunzătoare și a asigura consecvența aplicării acestora. Premierul interimar, Vasile Chefane, a convocat astăzi o reuniune posibilitățile de acordare a ajutoarelor de primă necesitate. Eforturile guvernului elen se vor axa în principal pe gestionarea fluxurilor de migrație, în primul rând prin sporirea și eficientizarea prezenței echipajelor pazei de coastă. Printre măsurile imediate avute în vedere, asigurarea sprijinului logistic și a personalului calificat pentru a face față serviciilor de primire și asistență, accelerarea procedurilor de înregistrare și de stabilire a identității potențialilor beneficiari de protecție internațională. Pentru aceasta, guvernul elen a anunțat că va activa, citez, utilizarea directă a programelor europene și a fondurilor de solidaritate comunitară. De asemenea, autoritățile au declarat că se vor implica în accelerarea